Cornel mai fănic. Mai fănic. Așteptăm și 10 minute stăm așa. Da. 10 minute stăm așa până dă toată lumea like. Așa. Like. Moment de reculisă. Like. Văd că nu, lumea nu, abonați, nu. Se uită atâtea mii de persoane la un video și le greu să dea un like. 200 și ceva de mii la fiecare video care se uită regulat. Și din 200 de mii numai... Numai 10.000. Numai 10 mii. Uite-le! Uite-le aici, Costa! Uite-i veșeul! Vai! Stai, veșeul! Lasă-mă, Doamne, o leacă! Știu și eu să manevrez! Stai așa că te rezolvi, am. Uite-te jos! Dă-te jos! Dă-te jos! Uite-te jos! Dă-te jos că ai stricat veșeul! Uai! Dă-te jos! Uai, dă-te jos! Doamne, iartă-mă! Ai intrat de acolo. Ai intrat acolo să și de aici. De mine și de mine. Doamne, maica tu. Na. Ai intrat de acolo și iasă de aici. Ce-am făcut? Nu! Nu! Nu, stai cu minte, eu! N-am stricat-o! N-am stricat-o! Unde vezi că am stricat-o? Era stricată! Nu, stai cu minte! Stai cu minte! Stai cu minte! Cu găleaca și e, mai este. Găleaca și altă. Și-a luat portocală odată și pe cealaltă. Dar nu, tată, și n-am stricat-o eu. Pune găleaca înapoi. Dar cum să o pun dacă nu intră, că am vrut să o pun? Nu pa la mine. Și m-am enervat. Doamne, maica. Ce faci acolo? Asta-i, aha, fără ușă la veșeu. Pleacă de aici, lasă-mă! Stai, veșeu, stai ca și veșeu. Așa, fără ușă, să te vadă toată lumea. Deși, Uite așa, să pleacă, vadă. domnule, de aici! Că să te vadă, Pleacă, să te vadă lumea, să te vadă lumea, că ai rupt ușa. Ai rupt veșeu. Ui, pleacă! Ai rupt Pleacă de aici, veșeu ca să te vadă lumea. Lasă-mă, domnule, să mă cac! Uite așa, să te vadă lumea. Toate, uite aici, mă filmează, mă cac de aici! Uite așa, lasă deschis așa, ca să vadă lumea. Uite că nu mai este ușă, pleacă de aici! Ca să te vadă lumea. Lasă așa, ai rupt ușa. Ai rupt ușa. Ai rupt ușa. Lasă că să te vadă lumea. Lasă să te vadă lumea. Lasă să te vadă lumea. Pleacă de aici! Uite, da, ai nervi. Lasă-mă, să mă stau liniște pe De ce ai veșeu! rupt-o? Ai rupt-o? Uite așa să te vadă. Să te vadă lumea în curul gol, da și. Pleacă de Uite aici! așa, fără ușă la veșeu. Bă, pleacă, mă, nu mă pune! Ai rupt-o. Ai rupt-o. Ai rupt-o. Ai rupt-o. Aha. Așa se vadă toată lumea. Pleacă! Nu mă aștept la cur, pleacă! Stai cu tencuiala la cur. Stai așa. Stai așa să te vadă lumea, să cu Pleacă, usuși. domnule! Lasă usuși la cură. Pleacă, domnule! Aha, uite-l, mergi cracarat. Stai cu tencuiala la cură. Aha. Așa, pune-o așa. Așa, ține cu mâinile. Cu o mână ți întingi, cu o mână ștergi, știi? Aha. Aha. Pleacă! Bă, că să-i vadă toată lumea, ai rupt ușa la veșeu? Așa stai cu ea, pasca ți arată. Da? Aha. Stai așa, să-i vadă toată lumea. Gata, stai de aici. Plecat. Bă, lasă-mă, boale, să mă iei, bă. Nu mai ieși când s-o îngreață toate chelele pe mine. Sau ceva.
Pe bune că s-aude ceva. Hai, Sasha. Ce să auzi? Eu plec acasă. Asta e alunganii. Eu plec acasă. Acum te duci pe apă. Plec acasă, nu mai stau. Nu mai căutat. Nu te-am căutat. Dar tu puteai să doar că eu Nu când pot eu să te doarm, căutam. omul! De bed! Doamne ferește, Maica Domnului, dar... Păi stai liniștit, omule! Că nu s-au intrat zările în sac. Fac o leacă, mai stau o leacă, mai fac o leacă, mai dorm o leacă. Gata, hai să stăm. Mai fac o leacă, mai mănânc o leacă. Gata, nu mai răcnesc. Hai să stăm. La prima șarjă, să zic așa. Mi-am luat gata. Aleu! Cum de s-o răsturnată? Văleu, am stricat betoniera. Dar n-ai ținut sub o leacă. Dar ce să ții dacă eu vin cu apa? Ai, da, și m-am pălit. Puuu! Stătea într-o vărâlă, domnule. Hai să o ridicăm. Dar ce crezi că poți să ridici atâta? Olha! Ia! Olha! Não tá ruim! Valeu! Valeu! Am prins un pește mare! Valeu! Am văzut că o pus acolo. Wow! Aha, am ascuns-o. Vai, mamă, câtă bucata de carne. Vai, mamă. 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 Păi, ăsta e bun.